Bună seara, dragii mei, și bine ați revenit la o nouă citire de pe canalul Tarot Viață Împlinire. Astăzi seara vom întreba cărțile referitor la mesajele pe care au să ni le ofere acestea în legătură cu luna noiembrie. Mesaje în dragoste, o să mai zic una, două idei și în afara subiectului amor, relații sentimentale, dar focusul e pe acestea. Avem și tarotul clasic și oracolul iubirii, adică îngerii romantici, și tarotul țigănesc, fiecare cu mesajele proprii, dar toate citite închegat. Vă rog să alegeți între 1, 2 sau 3. Mai sunt unii dintre voi care alegeți vizual, deși chiar și vizual, dacă alegeți, încercați să faceți lucrul acesta tot intuitiv, adică ce vă sare prima dată în ochi, dar nu gândiți, aleg asta care colțul mai nu știu cum, culoarea mai aprinsă sau, deci nu după criterii logice. Bun, 1, 2 sau 3, începem cu etalarea numărul 1. Să văd cum le pun ca să aibă loc. Avem doiul de monede în poziție dreaptă, îndrăgostiții poziție inversată și împărăteasa. Avem cartea mariajului și cartea ofițerului sau a instituției sau a unui personaj în haine de stat. Și flirt, dragoste neîmpărtășită, acesta ar putea fi alesul sau aleasă. Bun. Și am făcut aici un buchet de cărți. Prima dată, ca să fiu cât de neexplicit și să redau cât mai multe detalii și să le redau într-o ordine disciplinată, avem două arcane majore, o arcană minoră, avem două arcane majore consecutive. Însă pornim de la 4 la 3, da? Deci o mică descreștere și cu o oscilație de la 2, a doua arcană minoră din suita monedelor. Doiul din suita monedelor arată o perioadă cu suișuri și coborâșuri, dar e vorba de chestiuni mărunte, da? Chestiuni mărunte în dragoste, dar și pe partea cu banii, cu afacerile, cu serviciul, pe aici, pe acolo, poate unele discuții, poate unele mesaje, poate unele convorbiri online în cazul în care se va lucra de acasă sau lucrați deja de acasă, puțin mai înțepătoare sau pe de altă parte mai distractive, pentru că doiul de monede poate să însemne și o perioadă așa, cu distracții, cu hai să jonglăm cu viața. Doiul de monede semnifică elementul pământ, deci avem zodiile de pământ, taur, capricorn, fecioară, avem gemenii aici, pentru că avem îndrăgostiții și din nou zodii de pământ, împărăteasa, tauri, deci foarte mult zodii de pământ și gemeni avem aici. Avem o persoană, de fapt mai multe, vreo 3-4 persoane cu părul roșcat, femei. Bărbat aici cu ochii negri, cu ochii mai închiși la care vă gândiți. Un caz special aici e ca acest bărbat la care vă gândiți să fie însurat, dar să fie într-o perioadă, să ajungă să fie într-o perioadă de separare cumva în luna noiembrie de persoana cealaltă, pentru că există o dragoste neîmpărtășită acolo și să se lege un pic mai mult lucrurile cu voi. Dar tot cu oscilații, pentru că fiind vorba de trei persoane,
Este mai complicat, normal, nu în toate cazurile. Da, aici am vorbit de un caz pentru luna noiembrie, pentru cei care au ales numărul 1. Dar mai sunt aici cazuri în care s-ar putea ca cineva să fie destul de precipitat cu relația și să încerce să grăbească lucrurile. Din cauza asta să apară discuții și o posibilă separare, dar spre sfârșitul lunii noiembrie, după cumva perioada aceea de pauză care a dat de gândit, lucrurile să avanseze foarte rapid spre ceva comun, o mutare împreună, unul, două cazuri, chiar și copil, și să se ajungă și la o cerere în căsătorie. Da, o logodnă nu cred așa repede și căsătorie și tot, dar un fel de logodnă este posibil. Asta iarăși în două, trei cazuri. În orice caz, este aici ceva. Orică sunt două persoane, orică sunt trei, orică sunt patru persoane implicate, într-unul dintre raporturile acestea nu este iubire împărtășită la același nivel cu care simte celălalt, da? Deci dacă voi iubiți mai mult persoana asta și nu e în relație cu altcineva, cel mai probabil nu vă întoarce sentimentele la același nivel, pentru că avem și cartea flirtului aici și ea vorbește despre sentimente jucăușe, sexy, o apropiere, dar nu un nivel de intimitate și de cristalizare a sentimentelor foarte avansat, da? Foarte profund. Cu toate că există anumite intenții, dar e probabil ca din cauza acestor intenții de căsătorie sau de a avansa lucrurile destul de rapid să se ajungă la o perioadă scurtă de separare între aceste jonglări și spre sfârșitul lunii ducerea lucrurilor într-un sens pozitiv. Oricum, în absolut toate situațiile, indiferent cum s-ar creiona povestea aici, lucrurile merg înspre bine, mai ales la final de lună. Adică începe cu o perioadă de tranziție, apoi o perioadă ceva mai greoaie, mai greu de purtat pe la mijlocul lunii. Dacă mi-amintesc bine, undeva pe la mijlocul lunii noiembrie iese și Marte din retrogradare și își reîncepe mersul drept. Și odată cu chestia asta, în celelalte zile care vor urma, lucrurile se îndreaptă apoi pentru că se iese din zona de conflict. Oricum, persoana asta la care voi vă gândiți, vă este ori scrisă pe destin, ori a rămas o promisiune din viețile anterioare și atunci e ca un fel de, cum să spun, e ca un fel de idee care nu a rămas scrisă undeva pe energia sufletului, ci în univers. Deci de aici ar fi vorba de ceva pe liber arbitru, dar contractul, cum se spune, este verbal, e convențional. Deci nu are toate pârghiile de care se bucură un contract spiritual, pe destin, da? Însă pasiunea este mult mai mare la relațiile pe liber arbitru. Sau cu o proporție mare de libertate pe arbitru. Încercați luna aceasta, femeile, să vă conectați cât de mult cu latura voastră feminină. Avem aici ideea de yin și yang, de contrabalansare și cred că e aici o disproporție generată de lipsa conexiunii voastre puternice cu intuiția, cu feminitatea, cu divinul feminin din voi. Deci neapărat de lucrat pe partea aceasta. Pe partea de grijă față de propria persoană și asta nu înseamnă că trebuie exagerat, dar pur și simplu să aveți grijă, să vă puneți în ordine și gândurile, sentimentele, interiorul, să vă bucurați de un hobby, să faceți o muncă creativă, lucruri de genul, chestiuni de estetică, lucruri de genul acesta, da? Nu-mi place cartea Îndrăgostiților inversată.
Pentru că semnifică și o ruptură temporară. Aici, din ce vedem, însă, ea, vedeți, vine corelată și cu dragoste neîmpărtășită aici. Ea nu e neîmpărtășită cu totul, pentru că avem aici o carte care vorbește despre chestiuni incipiente în amor, în planul sentimental, și avem apoi o altă confirmare, acesta sau aceasta este cel sau cea aleasă sau o persoană importantă din traseul vieții noastre, voastre, în fine, care să vă aducă acea împlinire amoroasă. Asta nu înseamnă că este singur, nu există o singură persoană aleasă și definitiv în sensul acesta, da? Adică chiar dacă este sufletul geamăn, mai ales acolo este liber arbitru, deci dacă dumneavoastră nu veți dori să fiți cu sufletul geamăn, atunci nu veți fi. Da? Pentru că totdeauna ajungem la punctul alegerii. Chiar și unde sunt contracte spirituale, deci la suflete pereche, în cele din urmă contează alegerea persoanei respective sau a dumneavoastră. Da, oricum este aici și ideea unui contract sau, deci cine s-a gândit la afaceri, e ceva care va merge înspre bine după ce se semnează niște acte, niște documente sau dacă se legalizează anumite aspecte din viața dumneavoastră și va fi mai bine. Da, este totuși la destui de aici o situație de trio, pentru că și îndrăgostiții vorbesc de o alegere între două persoane, o alegere care nu se poate face, cel puțin în preajma de mijloc a lunii. Îndrăgostiții, carte inversată, înseamnă și rupere, separare, divorț, o afacere care nu mai merge sau se blochează temporar, dar vedem se deblochează apoi. Și îmi place cum se termină aici cu împărăteasa, acesta sau aceasta este alesul aleasa și cu cartea ofițerului, deci e foarte bine, dar sunt unele obstacole de depășit și posibil să fie un test al sorții, al universului, pentru că cartea îndrăgostiților vorbește și despre ceva eteric, ceva universal, ceva energetic dintr-un plan superior care intervine, pentru că aici este inversată, nu ar fi intervenit, adică ar fi fost o forță care doar veghea la alegerile celor doi sau celor trei, însă cartea îndrăgostiților fiind inversată, aici e posibil să fie vorba de anumite intervenții ale universului într-un sens sau altul. În linii mari, e o lună bună sau care se termină foarte bine, începe, cum v-am spus, cu niște zile mai mediocre, dacă le putem spune așa, tranzitorii spre o perioadă mai proastă și la final se face o trecere bruscă către un nou nivel de înțelegere, un nou nivel de apropiere, în unul, două cazuri, v-am zis, posibil logodnă, copil. Dar depinde mult și de care dintre relații se vorba pentru că în multe cazuri aici se vorba de triouri și posibil să fie vorba de cealaltă persoană. Pentru că aici energiile se cam amestecă. Deși am întrebat aici strict pentru voi și mesaje pentru voi, dar poate să preia din energia și a unor terțe persoane care cumva vă influențează viața la un anumit nivel. Cred că voi nu cunoașteți neapărat persoana aia, dar este de pildă cu bărbatul pe care voi îl iubiți sau femeia pe care voi iubiți. Și atunci clar vă influențează. E clar aici că e o relație spirituală, dar vor fi niște probleme, cum v-am spus, pe la mijlocul lunii. Sau asta poate să vorbească și despre un divorț și lucrurile să meargă bine după ce persoana asta divorțează sau se separă. Posibil să nu fie o separare definitivă aici de a treia persoană, dar în perioada aia de separare voi să fiți, să aveți o mare apropiere de persoana la care voi vă gândiți.
Vor fi și discuții frumoase, discuții sexy, discuții prietenești, grijă așa unul față de celălalt, mai ales pe la începutul lunii, cât e perioada oscilantă, apoi v-am zis, e mai problematic, iar apoi, practic, vi se reconfirmă faptul că nu ar trebui să aveți dubii că el sau ea e cel care v-ar putea aduce marea bucurie, însă nu merge totul atât de repede, da? Pentru că sunt diferite fluctuații, cum am spus. Fluctuații care se pot datora unor chestiuni pe parte comunicațională, pentru că gemenii sunt guvernați de Mercur. Și aici avem gemeni plus zodii de pământ. Dar sunt niște nisipuri mișcătoare la începutul lunii și e ca și cum de ce vă e frică, nu scăpați. Iar apoi când apare un fel de resemnare, se ajunge la Cartea Împărătesei, care vă arată că puteți fi cea mai puternică femeie și cea mai puternică versiunea dumneavoastră din viața asta. Bun. La numărul 2 avem Cartea Reginei de Cupe, Asul de Spade și Optul de Spade. Se văd, da? Mai avem planul finanțelor aici, mult, fortuna și bucurie neașteptată, de regulă în legătură cu banii, dar nu neapărat, dar și cu fortuna și mai avem, da, finanțe și carieră, decepție, merită așteptat. Bun, haideți să vedem aici la etalarea numărul 2. Regina de Cupe este o femeie dintr-o zodie de apă, pești, rac, scorpion. O femeie, puteți fi dumneavoastră, cel mai probabil dumneavoastră, deci sunt și unele cazuri de trio și aici, dar Regina de Cupe, chiar că nu sunteți zodie de apă, vorbește în orice caz de o persoană care, inversată, da? Despre o persoană care nu își arată sentimentele și le cam inhibă, destul de retrasă, nu prea își atinge comunicarea cu sinele interior, și mai e o problemă aici, cred că erau poate niște discuții cu un terapeut, cu un ghid spiritual, chestiuni de genul acesta și ca și cum lucrurile se blochează și acolo și nu mai există o comunicare sau vă închideți, nu vreți să vă destăinuiți în fața cuiva care v-ar putea ajuta, poate să fie și un prieten. Deci vedem aici un soi de inhibare în planul emoțional și asta pentru că e un blocaj, de fapt, care vine din planul mental și al ego-ului. Vedeți voi cartea aceasta, Optul de Spade, e o carte autosabotajului, deci aveți grijă, pentru că mesajele astea sunt pentru dumneavoastră, dar se poate referi și la autosabotajul pe care și-l face celălalt sau cealaltă persoană la care vă gândiți, în cazul în care se axează foarte mult pe partea financiară și voi vă simțiți dezamăgiți că nu primiți atenție în planul sentimental sau că persoana asta poate v-a folosit pentru a avea anumite câștiguri financiare, în cazul în care aveți o poziție suspusă sau superioară acestui bărbat sau acestei femei. Aici ni se spune totuși că relația merită așteptată, dar nu așteptată într-un sens pasiv, ci așteptată ocupându-vă voi foarte mult de partea materială și practică a vieții dumneavoastră, adică nu stați în loc, nu ajunge să nu mai lucrați sau ceva din contră, ar trebui să rezolvați tot ce e nerezolvat din urmă în planul material, fizic, concret, bani, finanțe, afaceri, proiecte neîncepute sau neterminate sau
Înțelegeți? Deci pe partea aceasta, oricum o să fie un câștig neașteptat aici pentru dumneavoastră, ori în plan sentimental, ori persoana să vă face o bucurie, deși voi încă vă simțiți sau vă veți simți blocați. Este o lună a comunicării pentru voi cei de la etalarea numărul 2, a sentimentelor inhibate, a planului mental activat, dar și el destul de retras, adică parcă ați vrea să gândiți și să comunicați mai mult, dar lucrurile se limitează într-un fel la anumite dogme și idei și concepții de viață cu care poate nu se deține acord total. Deci sabia asta adevărului și sunt lucruri pe care le veți afla și le veți afla destul de neașteptat, ca o surpriză, dar multe din ele vor fi chestiuni urâte sau se vor devoala, mă scuzați, niște lucruri la care voi cumva vă gândeați, dar ați sperat să nu fie așa și apoi vă simțiți, de fapt, după ce s-au spus anumite adevăruri, o să vă simțiți mai blocați sau mai închiși. Deci sunt aici destul de multe scenarii. În orice caz se va afla ceva sau despre un moment în care persoana la care voi vă gândiți v-a mințit sau v-a trădat sau pur și simplu a vrut să pară ceea ce nu este, a încercat să-și fabrice o altă personalitate sau un alt fel de a fi sau e chiar emoții pentru a ajunge la sufletul dumneavoastră și nu era într-un tot așa pentru că de fapt urmărea alte lucruri. Dar cu toate astea, cum spuneam, merită să se mai aștepte, chiar dacă luna aceasta nu se rezolvă cu totul planul sentimental. În planul celălalt, v-am spus, financiar, afaceri, va merge mai bine și veți avea și un câștig chiar consistent cumva. Mulți dintre voi, nu toți, unii da, alți câțiva, s-ar putea să aveți un câștig, dar nu cel la care sperați, ci ceva mai mic. Da, mai este și chestia asta, pentru că avem decepția sub ele, cartea furtunii și cartea câștigului neașteptat. În planul sentimental mai avem aici zodiile de aer. Da, deci puteți avea de-a face cu un vărsător, cu o balanță sau cu gemeni, pe lângă zodiile de apă deja menționate. Va exista multă comunicare, dar nu întotdeauna fructuoasă sau nu întotdeauna frumoasă. Da? Adică poate fi chiar tăioasă și să ajungeți să vă autosabotați din pricina asta sau să vi se spună niște lucruri și voi să nu mai vedeți de fapt adevărul adevărat. Să vi se spună niște minciuni adevărate, adică niște minciuni doar cu particule de adevăr. Și lucrul ăsta să vă dea peste cap. Cum v-am zis, va fi totuși ceva care vă va dezamăgi, va fi și o perioadă de inhibare sentimentală, va fi o mare parte din timp o perioadă de preocupare intelectuală, deci la nivel intelectual și rațional, de toate lucrurile astea. Pentru că aici cumva sentimentele s-au cam blocat, lucrurile s-au practicizat foarte mult și s-a intrat mult pe logică și vă veți gândi ar trebui să continui din pricinile astea sau ar trebui să renunț din astea la alte, dar în orice caz decizia nu pot să o iau acum pentru că vor fi unele lucruri care vor părea ca un nou început, dar nu cu totul onest și nu onest în integralitate, să mai omit lucruri pe care voi le bănuiți. O să fie vești și pe partea cu finanțele și cariera, v-am spus. Într-adevăr, există anumite binecuvântări aici și în luna noiembrie după luna noiembrie, de la sfârșitul lunii noiembrie o să înceapă să vină un timp divin pentru voi. Dar nu prea văd în timpul lunii Steia.
De când v-am spus, momente de comunicare surpriză, neașteptată, când voi vă pierduseră speranța și vă închiseseră cu totul. Dar deși va exista comunicare, v-am zis, tot va exista un blocaj mental. Pentru că e posibil să vină către noi să vă zică, da, să ținem legătura, pentru că și eu simt nevoia să țin legătura cu tine, dar nu să evoluăm atât de mult și atât de repede, să lăsăm lucrurile mai încet și lucrul ăsta pe voi să vă pună pe gânduri, să vă simțiți blocați. Dar în orice caz, cum v-am zis, lucrurile pot decurge într-un sens bun după luna noiembrie, mai ales. Și încercați să nu vă închideți sentimental de genul, nu, eu trebuie să mă împietresc inima pentru că altfel nu fac față, dar nu e cazul de așa ceva. Pentru că și dacă ne lipsim de propria noastră vulnerabilitate, ne lipsim efectiv de experimentatul și trăitul liber, va mai fi aici un caz pentru câțiva dintre voi, planificarea unei întâlniri, vervă și toate cele, iar apoi să vină pe neașteptate, nu știu, poate imposibilitatea de a mai veni în țară la câțiva dintre voi sau de a nu mai putea ieși din casă sau din oraș în oraș și să vă vedeți și de aici să vină blocajul acesta. Dar e destul de mult un blocaj mental, nu neapărat fizic, la modul ne transportăm, ne ducem de colo-colo. Da, cam astea ar fi mesajele aici și aveți grijă că, da, veți afla niște chestiuni care vă vor dezamăgi și s-ar putea să aibă legătură cu chestiuni și interese financiare. Iar dacă nu e vorba despre asta, este vorba efectiv de planul material, adică plan sexual, proiecte, orice altceva. Adică putem încadra lucrurile astea într-o sferă mult mai largă. Mai avem etalarea numărul 3. Se văd. Luna inversată, cavalerul de monede inversat, treiul de băte în poziție dreaptă, o arcană majoră care trece către cele minore prin cavalerul de monede și treiul de băte. Avem aici scrisoare de dragoste și speranță și mai avem aseară a treia. Reconcilierea, împăcarea, eliberarea fostului sau fostei și atracție. Bun. M-am uitat peste toate cărțile ca să leg mesajele și energiile lor. Luna în poziție inversată ne vorbește de un blocaj intuitiv, lucru care poate fi cauzat de un bărbat care o să fie destul de agresiv în limbaj sau nu o să vorbească deloc. Și nu numai că acest cavaler de monede foarte lent, dar inversat, poate efectiv să nu mai meargă, adică să nu mai facă pași către dumneavoastră, către relație. Deși aici, tot așa spre sfârșitul lunii, cam din a treia săptămână, va exista o perioadă de mulțumire, de ceva care vă redă speranța, poate să aibă legătură cu o despărțire în cazul în care e vorba de un trio, fie că e vorba, voi sunteți implicați cu altcineva, fie că cealaltă persoană e implicată într-o relație cu altcineva, e foarte posibil să existe un moment de separare sau chiar separare definitivă și apoi să vină împăcarea cu voi a celelalte persoane. Nu neapărat împăcarea, apropierea, reapropierea, pentru că există foarte multă atracție și foarte multă chimie și pasiune. Dacă nu mai există, se va reaprinde în noiembrie. Pentru că vin și niște mesaje, o să fie
fie niște schimburi de mesaje aici la care voi sperați de mult și care vă vor aduce zâmbetul pe buze, dar în același timp, la început de lună și angoasa puțin, vă vor neliniști, pentru că e ca și cum vă iau pe nepregătite. Avem zodii, avem rac și pești, avem cavalerul de monede, zodiile de pământ și bâtele, zodiile de foc, săgetător, berbec, leu. Deci destul de multă energie aici. E o citire cu persoane care vor asculta din diverse zodii, deci persoane diverse, variate. Începutul de lună e puțin bulversant, puțin închis. Uneori parcă ați vrea să primiți niște semne de la divinitate, de la univers, niște semne intuitive și pare că întârzie. Dar asta pentru că voi vă atașați poate destul de mult de rezultatul manifestării sau cererii dumneavoastră. Cazul în care cereți ajutor de la univers și așteptați cu disperare. Păi nu, cerem ceva și apoi te detașezi. Dacă simțiți disperare, efectiv o acceptați, o lăsați să curgă, faceți pace cu ea, ca ea se elibereze. Deci întotdeauna lucrurile negative se eliberează neopunându-le rezistență, da? Îți vine să plângi, plângi, îți vine să suferi, suferi, îți accepti suferința și în felul ăsta trece. Pentru că ego-ul nostru are tendința să blocheze întotdeauna, dar noi dacă îi spunem conștient, nu, pentru că eu mi-accept starea asta, mi-accept frica, atunci ego-ul se dă la o parte, în fine, eu te las să trăi, să te duci în subconștient, dar de fapt nu se duce în subconștient, iese din subconștient, trece prin tot subconștientul și a ieșit, s-a eliberat. În cazul în care ego-ul, mintea conștientă, blochează sau încearcă să blocheze, să reziste fricilor sau suferinței, atunci vor trece bucăți, frânturi din acea suferință și ca niște cioburi. Deci ca și cum o bucată de geam vine, această suferință, sau ca un cuțit care trece, ego-ul încearcă să apere cu tot din adinsul și pentru că asta știe să facă, da? Să conserve. Și vine, nu știu, cu un scut, cu ceva, dar mai sar fărâme care se înfig direct în subconștient și e greu să poată fi scoase apoi. Deci cel mai bine e să lăsați direct lucrurile să treacă, pentru că voi dacă spuneți, nu, dă-te la o parte ego, lasă asta să treacă și energia negativă se duce direct ca printr-o sită. Deci ca și cum creați voi o sită din subconștientul vostru pentru lucrurile negative. Prin acceptare, da? O să fie perioadă de atracție, mesaje, dar sunt foarte multe evenimente, asta e clar, se vor întâmpla foarte multe. Dacă e vorba de un trio, cineva se va despărți, va elibera sau va încerca să se elibereze de altcineva, sau posibil voi să încercați să vă eliberați de acest bărbat sau de această femeie, poate pentru că e prea agresiv, sau prea lent, sau prea leneș, sau dacă nu prea vrea să muncească, nu în toate cazurile, câteva cazuri, da, dar eu exemplific. Deci din aceste cauze se produc o despărțire și apoi o împăcare, deci atracție, despărțire, împăcare, este ceva foarte efervescent, sunt multe lucruri care se întâmplă și toate lucrurile astea vor fi bulversante. Luna, totuși inversată fiind, poate vorbi de folosirea logicii într-un mod optim, chiar și în lipsa intuiției. Va fi prin mijlocul lunii o perioadă de nemișcare, de platitudine. Deși se începe bine, iar apoi iarăși vine ceva care vă redă speranța, o împăcare, cel puțin un mesaj care să vă spună că, uite, persoanele astea îi mai pasă. Și voi, spre sfârșit de lună, să priviți spre un orizont cu mulțumire, dar încă este o distanță de străbătut, încă mai sunt lucruri de făcut între voi doi pentru a forma cu adevărat, dar
Treiul de bâte arată un start bun. Dacă e vorba de afaceri și de finanțe, după o perioadă destul de moartă, să priviți din nou cu încredere pe viitor, spre viitor, pentru că ori ajungeți la un consens, nu știu, cu alți asociați sau cu cineva, sau poate cu cineva care vă datora bani și toate speranțele voastre încep să prindă contur. Da, aceasta a fost talarea numărul 3. La revedere!